Salutare tuturor! Numele meu este Octavian Constantin, sunt lider și distribuitor al companiei FEMUR și al programului Fit 6. Am decis să fac acest video pentru a vorbi de noul program Fit 6 New Generation și despre noile produse care au apărut în acest program, pentru că știu că sunt foarte multe întrebări. De asta am decis să fac acest video, ca să vorbesc atât de produse cât și de formarea pachetelor Fit 6, pentru că sunt foarte multe persoane care sunt derutate în formarea anumitui pachet. De asta am decis să fac acest video, să vă arăt exact cum ar trebui să arate un pachet destul de complex, zic eu. Ei bine, am să încep prin a vă spune despre acest minunat produs Inner Balance, care evident că și el are certificatul GMP. Deci, produsele noi rămân în programul Fit 6. Ideea este că vom avea foarte multe variante de a alege și de a ne face pachetul, ceea ce este minunat, pentru că indiferent de ce persoană vine către noi să o putem ajuta, să știți că avem răspuns și ajutor pentru fiecare persoană în parte. Așa că produsele cele vechi rămân din gama NutriCode, deci avem Inner Balance, însă avem și acest Inner Balance cât și acest Slim Body System în variante îmbunătățite. Vedeți că ele s-au rebranduit, avem altă cutie, sunt toate sub formă de pliculețe, în special Inner Balance, pentru că Slim Body System oricum era sub variantă de pliculețe, însă acesta vine și el la fel cu variantă sub pliculețe și o variantă îmbunătățită. Dar haideți să vorbim un pic de programul Fit 6. Ce este el mai exact? Ei bine, dragilor, programul Fit 6 este unicul program din lume fără înlocuitor de masă, deci fără shake-uri. Este unicul program de alcalinizare și reglarea metabolismului. Vedeți dumneavoastră, prin acest program fantastic, noi facem o alcalinizare. Practic luăm organismul care este foarte inflamat și îl ducem într-un mediu alcalin. Se face un mediu acido-bazic, în așa fel încât bolile acestea cronice pe care noi le avem să nu mai existe, să se facă un echilibru și să dezinflamăm organismul. Știm că un organism care are foarte multe kilograme în plus vine la pachet și cu foarte multe afecțiuni, pentru că este un organism foarte inflamat. Ori noi, în prima etapă a acestui program, facem dezinflamarea lui, eliminarea retenției de apă, detoxifierea organismului și luăm organismul practic dintr-un mediu acid și îl ducem într-un mediu alcalin, pentru că s-au făcut studii că într-un mediu alcalin nu se dezvoltă boli. Și cum facem lucrul acesta? În primul și în primul rând, printr-o alimentație sănătoasă pe care o are acest program Fit 6, prin broșurile pe care noi le primim pe WhatsApp din partea coordonatorilor noștri, din listele acelea permise și nepermise din care eu am voie să mănânc, pentru că scopul acestui program este să ne reeducăm alimentar, pentru că nu alimentele ne îngrașă, ci combinațiile greșite ne îngrașă. Ei bine, noi facem lucrul acesta, de la lună la lună vom avea alt plan alimentar, în așa fel încât să fim trecuți printr-o varietate foarte mare de alimente, să învățăm cum să le combinăm. În clipa în care dumneavoastră ați ajuns la obiectivul propus, faceți 2 luni de menținere, care menținerea este obligatorie pentru evitarea efectului yo-yo, după care ieșiți din program fără să, să depindeți de vreun produs anume, cum este în cazul shake-urilor, ca să depindeți de produsul respectiv și când renunțați la el, kilogramele să vină înapoi de 2 ori sau de 3 ori, nu de dorim asta și programul nu este conceput așa. După ce faceți perioada de menținere și ieșiți din menținere, fiecare își pune în aplicare tot ceea ce a învățat în atâtea luni cât a stat în program. Nu sunteți obligați să urmați toate cele 6 etape, fiecare merge atâtea etape cât are nevoie, după care își face perioada de menținere. Pe lângă planul acela alimentar pe care noi îl avem, avem și aceste suplimente fantastice și o să vorbim de fiecare în parte, care vin să ne ajute în procesul nostru de slăbire. Vedeți dumneavoastră că noi involuntar pierdem și minerale și vitamine în clipa în care intrăm într-un proces de slăbire și nu mai avem cum să le punem înapoi și a doua nu le mai luăm nici din mâncare și de asta acest program a ieșit pe piață, să ne ajute să ne dea tot aportul de minerale și vitamine de care noi avem nevoie și să putem duce la bun sfârșit acest proces de slăbire și ați văzut că sunt foarte multe feedback-uri pozitive în ceea ce înseamnă programul Fit 6. Avem acest Inner Balance New Generation, practic s-a schimbat ambalajul, s-a schimbat și compoziția, este o compoziție
îmbunătățită. Avem, dacă știți varianta veche de Inner Balance, unde avem pliculețe și capsule, e bine, în acesta avem doar pliculețe. Vedeți, avem aici, sunt 90 de pliculețe, avem 60 pentru zi și 30 pentru noapte, pentru că pe zi se iau câte 2 pliculețe, iar acesta se iau pentru noapte. Ia uitați, așa arată cele pentru noapte. Vedeți că sus aici, undeva micuț, aveți unde scrie night, nu știu cât se vede, și avem o lună, deci de aici ne dăm seama că acestea sunt pentru noapte, iar acestea pentru zi scrie pe ele day, da? Și avem un soare cu galben și practic pe acestea le luăm ziua, deci acestea se administrează după masă, un pliculeț la mic dejun și un pliculeț la prânz, iar cele de seara le luăm cu jumătate de oră înainte de a dormi. Se ia la fel un pliculeț, o să vă ajute fantastic pe partea de sistem nervos și să avem un somn profund și de calitate. Ce s-a mai adăugat la aceste noi suplimente? Ei bine, avem adăugat vitamina B6 și colagen și iasomie. Deci s-a scos hameiul pe care îl avea cel cu capsule, pe care trebuia să le luați seara. S-a scos capsulele respective și s-a băgat iasomie în cele de seara și practic în loc de capsule avem aceste pliculețe pentru a fi mai comod și mai ușor de administrat, pentru că sunt persoane, unele care doresc capsule, altele care doresc pliculețe. Ideea este să avem o variantă pentru toată lumea și să ajutăm cât mai multe persoane. Ei bine, acesta are aceleași proprietăți, ba chiar îmbunătățite, pentru că el ne ajută din nou la refacerea echilibrului acidobazic, sprijină la eliminarea deșeurilor metabolice, combate foamea, care este foarte important, atât din punct de vedere foamea fizică cât și foamea emoțională, facilitează relaxarea și somnul de calitate și echilibrează sistemul nervos. Bun, mergem mai departe, deci v-am spus un pic despre acest Inner Balance. O să vorbim imediat și despre acest Slim Body System, îl vedeți la fel și el rebranduit cu o nouă cutie, un nou design, arată spectaculos și imediat o să-l și deschid ca să și vedem pliculețele, la fel și acestea sunt pentru 90 de zile, nu este diferit față de cele din varianta veche, pentru că și acelea aveau la fel pliculețe pentru 90 de zile. Și atunci, în aceste pliculețe, cele vechi aveau crom și glucomanan. Ei bine, la acestea s-a mai adăugat vitamina B6, care din nou vitamina B6 vine în ajutorul nostru să ne ajute pe partea aceasta de foame, atât emoțională cât și foamea fizică. Și practic aceste suplimente care au toate aceste compozite care eu v-am spus, glucomanan, crom și vitamina B6, se pun într-un pahar cu apă cu jumătate de oră înainte de a mânca și se amestecă repede, să nu lăsați foarte mult să stea în pahar, că se face gelatină cu apă ușor călduță și se bea. Și avem în felul acesta la mic dejun, prânz și cină. Bun. Acum să vorbim și despre formarea programului acesta Fit 6 New Generation. Ei bine, ca o primă etapă, în Fit 6 New Generation avem foarte multe combinații. Dumneavoastră, ideea este că fiecare își personalizează programul în primul și în primul rând de afecțiunile pe care acesta le are. Deci trebuie să ținem cont de afecțiunile pe care le avem și după care să ținem cont și de plăcerile pe care le avem, pentru că v-am zis, ca să fie mai comod și mai ușor de administrat pentru fiecare și ceea ce lui îi place. Noi avem suplimente pentru foarte multe persoane ca să acopere toate nevoile. Și atunci putem merge, o să vă dau doar câteva exemple, sunt mult mai multe exemple, vorbiți cu coordonatorii voștri, ei o să vă dea varianta cea mai bună pentru voi, pentru că nu pot spune de toate, pentru că problemele de sănătate variază și atunci aveți nevoie de un coordonator care să vă dea mai multe detalii, ok? Bun, avem acest Inner Balance, putem lua acest Inner Balance, putem merge și pe varianta veche, deci nu uitați de varianta veche, că și aceea este încă în vigoare, da? Avem acest Inner Balance cu Beauty Detox cu spirulină, da? Pentru cei care nu știu, acest Beauty Detox, care are în compoziția lui spirulină, colagen și vitamina C, extractă din acerolă,
Ia uitați, avem aici 60 de capsule pentru că se ia una dimineața și una la prânz, care vine tot așa în sprijinul nostru, în special să detoxifice organele interne, în special ficatul pentru cei care au voie să ia acest produs. Pentru cei care nu au voie să ia acest produs, poate lua fără nicio problemă Ideal Shake. Uite, l-am aici în spate, o să-l scot și pe el, acest Ideal Shake. Pentru cei care nu pot lua spirulină, pot lua fără probleme Ideal Shake, sau mai sunt multe alte produse pe care dumneavoastră le puteți lua. Deci avem această spirulină, v-am zis, are în compoziția ei spirulină, colagen și vitamina C, iar acesta are orz verde, colagen și zinc. Bun, iar mergem mai departe. Pe lângă acestea putem lua și 2 cutii de ceai care pe noi să ne ajute foarte mult. Acestea sunt din plante și sunt foarte bune la gust, avem foarte mult, un feedback foarte bun din partea celor care le-au folosit. Deci, o etapă destul de complexă, să zic, și care pe noi ne-ar putea ajuta și pe care eu o recomand, este în felul următor. Deci avem Inner Balance, Beauty Detox sau Ideal Shape, dacă eu nu pot lua Beauty Detox, și 2 cutii de ceai. În felul acesta, aceasta ar fi varianta cea mai complexă. Dacă nu vreau nici Beauty Detox, adică spirulină sau Ideal Shake, nu este nicio problemă, pentru că fiecare dintre dumneavoastră poate lua opțional, spre exemplu, astaxantin sau ashwagandha sau reishi sau Q10 ubichinol. Poate lua și Cola Beauty, care ajută pielea din interior spre exterior, care are în compoziția ei coenzima Q10, și colagen marin. Deci tot colagenul pe care noi îl avem în aceste produse este un colagen marin care este absorbit în proporție de 98% de organismul uman. Bun, aceasta ar fi varianta, prima etapă de program, să zic. După care varianta a doua cu Slim Body System. V-am zis că sunt foarte multe variante. Programul se personalizează de la persoană la persoană în funcție de afecțiunile pe care le are și în funcție și de rezultatele pe care vrea să le aibă în programul Fit 6. Că, spre exemplu, în etapa a doua putem merge din nou tot pe Inner Balance, chiar dacă am avut în prima etapă, pentru că planul alimentar va fi altul, și putem lua în etapa a doua tot acest Inner Balance în etapa a doua, sau putem face etapa a doua cu acest Slim Body System, care v-am zis are în compoziția sa crom, ciuperca glucomanan și vitamina B6, și acesta poate veni la pachet cu Beauty Detox sau Ideal Shape în funcție de ce eu pot administra, și aceste 2 cutii de ceai. Bun, aceasta ar putea fi varianta a doua sau chiar varianta a treia, dacă fac primele 2 luni de Inner Balance, da, merg prima lună cu Inner Balance, plan alimentar pentru etapa 1, merg în etapa a doua Inner Balance, tot așa, pentru a merge pe etapa a doua, deci a doua lună, Inner Balance, plan alimentar specific etapei 2, fără nicio problemă. După care etapa a treia pot face cu Slim Body System, etapa 4 din nou pot reveni la Inner Balance, sau etapa a treia pot merge pe Vitality Boost, că știți varianta veche de Vitality Boost, sau pot merge pe astaxantin, reishi, ashwagandha. Sunt foarte multe variante pe care dumneavoastră le puteți avea. Deci Fit 6 New Generation a venit cu o combinație variată de suplimente, în așa fel încât fiecare să aibă produse pentru afecțiunile pe care le are și ulterior, evident, să și scape de acestea, ceea ce este fantastic și noi asta ne dorim. Bun, luați legătura cu cei care v-au trimis acest video pentru a vă da mai multe detalii. Sau dacă ați găsit acest video pe internet și vreți să intrați în legătură directă cu mine, am să vă las mai multe detalii în descrierea acestui video, link de Facebook, de Instagram, număr de telefon la care să mă sunați, și cu mare drag o să vă invit la o prezentare Zoom, la o consiliere gratuită din partea mea, unde vom vorbi despre acest program și toate varietățile pe care dumneavoastră le puteți face. Fiecare să-și aleagă pachetul în funcție de afecțiunile pe care le are. Vă mulțumesc mult pentru atenție și vă doresc multă sănătate și mult centimetri și kilograme date jos. La revedere!